Dacă vrei un cuțit care arată ca o mini katana și transmite calitate din prima, acesta este modelul pe care trebuie să-l vezi. Vorbim despre un model de la Alba Inox, un producător spaniol cunoscut pentru designuri diferite și construcție solidă. Lama din oțel damasc cu 72 de straturi oferă un aspect distinct și o structură rezistentă, potrivită pentru utilizare reală. Lungimea totală de 22 de centimetri și greutatea de 110 grame îl fac bine echilibrat și stabil în mână. Mânerul din lemn de abanos cu design mosaic oferă un look premium și un grip bun pentru control și confort. Iar teaca din lemn de abanos, inspirată din stilul katana, este unul dintre cele mai rare detalii. Oferă protecție și completează perfect designul. Este genul de cuțit care atrage atenția instant și rămâne memorabil. Îl găsești pe site-ul kapapro.ro, produse originale, selecție atentă și o gamă variată de echipamente. Exact cum trebuie.